Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca ăsta. Nu m-am găsit de mult ronda, de aia nu am postat, că am fost trist. Dar cum am găsit înapoi, altă era poza. M-am uitat la un video de-al meu și am văzut că așa se numește. Da, s-a schimbat numele. Betum Sora, acum e. Era Goldings. Neala și ne interesează câți ani de decât 45. Decât 5, de la 5 ani eu mă joc Roblox. Nu vii cu cameraman. Apropo, mi-am schimbat skin-ul, numai l-am de băiatul Bacon. Să mi se încarce, să vedeți. Haide mă, rapid, că se plictisește. Eu m-am jucat acum câteva minute, cum? Upgrade Tank Laser. Eu ies. Eu nu că nu băgăm de data asta muzică ca să vă arăt și am făcut timpul ăsta toți de stibidi top top tibidi top eu am o aplicație care mă ajută să desenez. Am desenat unul pe hard, Titan Speakerman, și pe hard. Am văzut eu prost. Aba n-am văzut. Începe ăla. Nu știu din episod. A apărut doar atunci l-au bătut palma. Apropo, ați văzut un nou episod? Skibidi Toilet. Și altul de unul de hai și cu Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Skibidi Toilet. Am să fac și video de la primul episod, de la primul sezon, de la ultimul sezon. Că nu știu cum sezoanele, cu fiecare. Nu știu. Habu. Ia, dar Skibidi Toilet, care are mai mult. Ăștia au mai mult kiluri. E unul care pot să trag de la îndepărtare, dar care mă și pot fugi. Ăsta e bun. Top este
Degeaba s-a adus. Și am văzut că s-a băgat ăsta. Eu credeam că costă și doar Robux. Și eu credeam că eu am citit prima oară ori. Nu, off. Așa că trebuie și astea. Și m-am chinuit cu schibidi toaletele alea care nu sunt puternice. Și când eu puteam lua ăsta. Ce muzică va fi? Șipi, șipi, șapa, șapa, rubi, rubi, rava, rav. Bum, bum, bum. Nici nu se mai vede. Deci nu pot lua. Ah, gata. Ăsta e preferatul meu. Și de ce nu-mi dă speaker? Cântarea aici o boxă. Și încă una aici. O boxă. Una boxă. Două boxă. Așa zicea unul. Ăsta îl bat în câteva secunde. Op. Stai, cât mai e din video? Va fi de cam de 10-11 minute. Hai că de 11 minute, așa scurt. Ne vom duca doar ăsta, că îmi place mie. Orbește-l, cam am orbit, da. Degeaba s-a chinuit ăla.
Mai v-am și sărbătorii. Astăzi facem un an de YouTube. Am început în 2023 să fac și în an, da, și dacă nu pe YouTube n-arată că am video de în an, ce contează? Contează că a trecut anul și acum e 2024. Am uitat să vă urez un an bun. An bun. Tăi. Am plecat la colindare, fie era Dai. Uite ce fain e. Are fi capac, nu? E fain. Ia, hai gat. Oh my god. Ăla orbește. Uite pe ăla lor. Stă să sare ca o tănimare, stă sus să sare ca o tănimare. Colonic mai trebuia, dar lasă asta. Aia mai iei tu. Scăpeti top e, tepede top e. Să-i fac, îi păcăle să vedem dacă se prind. Așa. Nu s-a prins, nu s-a prins. Oh my god. Acum mă duc să lucrez la chiluri. Haideți să lucrăm la chiluri. Ce? Hai să vezi cu șeful, că poate știe el tu undeva mai. Și acum să dai din aia 100 de euro. Am plecat să colindare și lasă, mai așteptăm. Lasă, mai vreau să stau cu cine se uită la mine. Lasă, mai durează, uite, mai va dura. Nu m-am săturat, mai vreau să filmez. Să dai acum 30 și ceva, nu? Și să dai acum 50 de euro. Ăsta-l pot la nu știu de ce nu mă lăsa pe acasă. E vino încoace, mă.
We're going to show everybody. Asta cred că va fi mini live, că va... Mi-am mursit gâtul. Așa mi-am mursit gâtul, lasă. Eu să spun. Hello? Ce merge? Lasă-mă că n-am destul. Că sărășelușe. A făcut metula veche. Asta e metula veche. Vreau să fac cu ăsta. Cu Titan speaker. Cu Titan ăsta. Titan ăsta am avut acum. Titan cameraman, da? Armele astea. Am măturat zăpada și la freloni. Dai pang pum. Dai. Și acum că e prea puternic Scientist Toilet. Bine! Hai să dacă intri după aia și ajungi prima dată după aia. Da, așa arată. Ia, teleporta. Omega intru cu cameraman la bun. Și cât văd cu ăla, intru cu ăsta, cu titanul ăsta. Da. Oh my god! Oh my god. Auli! N-am avut timp să respir. N-am avut timp să respir. Iau pe Titan Spiderman că papa. Și s-a terminat videoclipul, papa.
Stai, nu mai pot închide. Hello? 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 Pa, pa.